Dar care e cel mai inutil talent al tău? Inutil? Da, care... Am foarte multe. Dar cel mai inutil, care la nimeni nu trebuie și Bă, văd și ție nu trebuie. știi când cu urechile poți să faci așa? Ian. Am altceva. Dar numai dintre așa poți? Nu, eu și asta. Așa? Ambele. Și davai. Pe urmă încă ce mai e? pot să fac, cum asta, valna în română. Val cu sprânșini. Ai văzut? După asta, Cum așa? eu pot să fac cu nasul. Adică să închid două părți. Tu Așa. duci la sală și antrenezi, că eu nu Nasule. înțeleg. Uite, nu, eu de să arăt. Nasurile. Nasul. Nu, de să arăt. Eu pot așa. Nu știu de unde eu o le-am, dar eu le-am. Mai pe scurt. Dar tu te-ai învățat în Nu. că eu nu înțeleg, că toți Nu. care au careva talente de astea inutile, nu înțeleg cum le dezvoltă. Adică Eu cum nu. tu într-o zi... Eu nu Eu sunt cât aș trage în